Bravo, Eva. Am uitat să precizez. Eva este elevă în clasa 1 la Colegiul Național de Artă. Studiază pianul acolo. Și, de asemenea, provine dintr-o familie de muzicieni. Îi urăm mult succes. Și, ca informația să fie completă, este nepoata doamnei Simona Baicu, care este alături de noi întotdeauna. Continuăm și o să revenim la Moș Nicolae și la Knecht Ruprecht, servitorul său. În multe regiuni de limbă germană, ziua Sfântului Nicolae, sărbătorită pe 6 decembrie, este un punct culminant în perioada de Advent, perioada premergătoare Crăciunului. Tradițiile pot varia ușor, constantă rămâne anticiparea copiilor și așteptarea Crăciunului și așteptarea lui Moș Nicolae, bineînțeles, pentru că